Deci, un caz destul de interesant. Astăzi putem să observăm aici în sistemul pe care l-am prezentat o stație de 1 MW care la ora de 13:20 s-a deconectat 5 minute totalmente. Avem o cădere pe grafic, se vede la 0, deci după generare de 1 MW pe oră s-a coborât total. Ne uităm în loguri mai departe și o să vedem că a dispărut curentul electric din rețeaua națională și respectiv invertoarele toate au intrat în eroare pentru că nu puteau să scaneze frecvența rețelei. După 5 minute, cred că a apărut curentul electric în rețea și ele s-au pornit toate din nou și în parcursul la 3 minute s-a restabilit toată generarea cum a fost și